Hello. nga buli maanyi gonna nga buli biwonvu byonna nga buli mbeera yonna whatever the enemy has cast upon you has said about you birabe nga biri wansi see when it is down kubanga sitaani ali wansi. Salutare și bine te-am regăsit din minunata Uganda și nu putem să ratăm mall-ul. Este prima dată, prima zi când văd o clădire amenajată care îmi dă senzația, percepția, iluzia unui loc occidental. Așa arată parcarea. Destul de aglomerată pentru că este o zi de duminică. Aici este locul unde se vând saltele. Însă, partea cea mai importantă este această clădire pentru care noi ne facem așteptări foarte ridicate, pentru că până acum nu am văzut o chestie care să semene cu un supermarket, dar aminte un mall în ultimele 10 zile. Ia să vedem Middle East, restaurante în cafe. Chestia asta chiar arată civilizat. Chiar arată bine. Chef Zaidan. Yes. I see you're preparing the kebab. I miss a good kebab. Și înghețată. Prima dată când văd o înghețată, mai de Doamne ajută. E clar că am ajuns în zona bună. Suntem în Entebbe, lângă București. Lângă București. Lângă Kampala. E un fel de autopeniu pentru București. Espresso machines. You make good espresso? Yes? Yes. I can see that good drip. E doar a doua oară în 10 zile când găsesc un espresso ca lumea. Asta este o veste bună. Toată planeta îmbrățișează cafeaua de bună calitate, ceea ce vă recomand și vouă. Am cerut un double espresso și am primit în cele în urmă un single espresso, am mai cerut încă un single espresso. A fost foarte greu să plătesc. Oamenii ăștia pur și simplu nu-și notează nimic. Sunt foarte calmi, foarte relaxați și te obligă să intri în ritmul lor. Și asta este ok. Câtă vreme nu te grăbești nicăieri, nu este absolut niciun fel de problemă. Și acum, după ce am băut o cafea cât de cât civilizată, am intrat în mall și am trecut pe lângă un KFC. Hai să vedem un pic cum arată mall-ul de aici. Hai să vedem cum arată brandurile dintr-unul dintre cele mai civilizate. Încă o dată, primul loc în care văd pe jos gresie, termopane și chestii de genul ăsta. Aici este o farmacie completă. Dincoace văd niște haine. Uite, aici este un salon de păr. Aici este un magazin de încălțăminte și în față este un Carrefour Market, iar aici este un magazin oftalmologic lângă un bancomat. Civilizația așadar se ridică și aici. Indiferent de țară, că e Uganda, că e China, că e America, că e România, tuturor ne plac magazinele civilizate cu marfă puse pe standuri, niște locuri în care se există mai multe magazine de niște mall-uri și câte un supermarket, hipermarket. Și hai să vedem un pic cam ce se vinde aici. Sunt tare curios. Dacă ai văzut vreodată un hipermarket dintr-un oraș mic, cam așa arată un hipermarket mare din Kampala, Uganda. Și seamănă cu aproape orice alt Carrefour ai văzut într-un oraș mic, să cum spuneam, cu absolut tot ce trebuie. Și, într-un fel, chestia asta îmi dă speranță în legătură cu viitorul oricărei țări de felul ăsta, pentru că am văzut de la produse de igienă, un raion de măcelărie, prânzeturi și am reușit să și aleg câte ceva, inclusiv niște ceaiuri locale, dar cafeaua asta miroase foarte bine. Am luat și un iaurt și acum stăm la o casă. Aici forța de muncă este însă suficient de ieftină încât nu avem case automate, suntem la o casă de genul clasic cu casier. Așa, am întrebat o chestie, s-a părut foarte interesant când întrebi care sunt cele mai bune dulciuri locale, ce ar merita să iei, mi se recomandă Toblerone și Snickers. Pe partea de snack-uri locale nu sunt foarte curajoși, încă nu au branduri locale care să se laude oricât aș fi încercat. Tot ce am vrut să iau sunt niște bile de susan, cam atât. Aș vrea să încerc niște chestii locale, însă chestiile locale se pare că au nevoie înainte de orice de curaj. Hello! Tu ce ți-ai luat, Claudiu? Cafea, aici, ceva uscat, papaya, alune pentru filme, așa, tot în Oh, da, tu ai dat lovitura. pentru soacra mea. Ce la pentru soacră? Ciocolată dark. Are diabet, săraca.
Am luat vin pentru familia Creț, facem o degustare. Așa? Tu, prietenul meu, productor de vin și facem o degustare la Marghita. Ceai pentru oaspeți și pentru colegi. Ceva Astea sunt bilele alea de Susan din benzinărie. Cafeaua Carico. cafea Carico de-astea al lui Mihaela. Ți-ai făcut de cap. Da, te vezi ce urmează. Și cam așa arată cumpărăturile de la Hipermarket. Arată deja Hipermarket, dar hai să vă arăt un pic cam cum arată piața de electronice. Asta este unul dintre magazinele cele mai civilizate pe care le-am văzut, cu mașini de spălat din astea clasice, storcător. Hisense este un brand puternic aici. La fel pe televizoare, multe televizoare de la Hisense, frigidere, congelatoare, multe frigidere. Frigiderele sunt o chestie care abia acum penetrează, mai ales în zona asta de aici. Deci, cam așa arată zona de electrocasnice. Ia uite, spre exemplu, pentru cei care vor mai mult, există inclusiv proiectoare, dar tot dozatoarele sunt baza, telefoane de la Hisense și o să vă mai arăt într-un magazin de electronice un brand de care nu prea ați auzit. Hai, uite ce tare! Există și un mini LED. Adică chiar dacă îți permiți, îți poți lua un mega televizor aici. Am văzut că merge și Netflix-ul, merg toate, câte vreme internet. Un brand foarte puternic de telefoane aici este Infinix. Este unul dintre cele mai mari branduri de telefoane din Africa, pe bună dreptate, și sunt dintre cele mai vândute din lume. Nu o să vină să credeți. Pentru că s-au concentrat de la început pe telefoane accesibile, nu pe high-end. Au înțeles foarte bine piața de aici și penetrarea la smartphone-uri este extrem de puternică. Aproape toată lumea are un smartphone aici, în condițiile în care mai puțin de 30% au apă curentă în casă sau canalizare. Vă aduceți aminte de vremurile astea? Sună cunoscut cu ce aveam și noi acum vreo 2-3 decenii? Cam acolo sunt și ei. Din câte simt eu, cam 30 de ani au în spate, dar vin foarte puternic din urmă, însă mai au destul de lucru la foarte multe capitole. Însă, există un mall lângă capitală, există oameni în mall-ul ăsta și așa arată civilizația oriunde te duci. Și nu exagerez, chestia asta arată excepțional de bine pentru țara asta. Pentru că ai ce să-ți iei. Pentru că ai ceasuri, ai telefoane, avem protecții pentru telefoane și chiar și boxele. Ia uite, poți să-ți iei inclusiv un JBL din asta, un box mare. Ok. Din câte mi-am dat eu seama, acțiunea cea mai tare este aici la Banana. Banana Lifestyle. Hello. Hello. Infinix Note 40. Încărcare rapidă, wireless, ecran de 120 de Hz. Can I see the phone, the Note 40? Very nice phone. Yeah. Oh, very beautiful. Oh, so nice. I like the back. This is leather. Feels like leather. It feels like. Feels like. It's light in the hand. Camera de 108 megapixeli. Spatele ăsta foarte tare. People buy this? Does it sell good? Yeah, sure. Which one sells best? From Infinix, it is this one. From Tecno, it is the Camon 30. Then from Samsung, you have the S24. Did you get the S25? Not yet. Not yet. Look at this screen. This is so beautiful. Wow. Really looks like a very nice phone. Okay. AI cam. Very nice. Let me show you something. Dual video. Yes, yes, yes. I like this phone. I like the design. So, what's the price for this? So the price goes for 849. 849. Yeah. So that's something like So it's around 200 and $235. yeah. Acum înțeleg. Thank you. I appreciate it. Alright. Ați văzut telefonul ăsta? $235. Este vârful de gamă de la Infinix, cel puțin în magazinul ăsta, evident. Hai să mai vedem un pic ce se mai vinde, totuși. Încărcătoare, căști. Nu sunt toate de ultimă generație. Uite, Panzerglas au ajuns și aici. Și poți chiar să îți iei folie pe comandă. Telefonul nu este obligatoriu, dar este necesar aici. Și nu neapărat smartphone-ul, se văd în continuare telefoanele care pot doar să suni, ca să ții legătura, însă sistemele lor de plată cu telefonul sunt destul de avansate. Toți operatorii au așa ceva. MTN este unul dintre cei mai mari, Airtel de asemenea.
MomoPay, au tot felul de sisteme de plată, nu le-am încercat pentru că ar trebui să mă rolez aici și nu am serviciu bancar. Însă am descoperit cu mare plăcere că încep să meargă cardurile, pe aici, pe acolo. Va trebui totuși să schimb dolari în shillings când ajunge aici, însă încep să meargă cardurile. Nu chiar toate, cele mai multe. Cele mai multe. Visa, Mastercard, am plătit cu Google Pay, Apple Pay, pe acolo, deci se poate. Și da, încep să apară și serviciile de livrări. Și ăsta este un semn de civilizație. Când vezi servicii de livrări, când vezi lanțurile de fast food-uri, când vezi genul ăsta de loc, există speranță că civilizația vine și aici. Nu o să vă vine să credeți, dar în Uganda poți să dai peste români. Români. Cum te cheamă? Sebastian, Salut. Mariniuc. Și pe tine? Daniel. Salut! Hai noroc! Salut. Cristi. Ce faceți voi aici? Aici suntem a doua oară aici. Ajutăm la ridicarea unei școli undeva în restul țării. Da. Foarte fain. Ce zonă? Vestul țării, Rucungiri. Rucungiri. Acolo la Casese. Și Ruenzori. Da. Super, super. Nu suntem turiști, suntem mai mult așa pe partea de umanitar, ajutorare. Foarte fain. Umanitar de aici, da. Dar sunteți foarte faini așa. Mulțumim. Suntem obosiți după 2 săptămâni de tras tare la construcția asta. Da? Da. A fost Și, fain. și o faceți din donații? Din donații, da. Și dacă vor oamenii să ajute, unde pot să ajute? Asociația Creștină pentru Tine. Căutați asta și ne găsiți. Perfect. Bravo. E nevoie de școli aici, e nevoie de multe lucruri aici. Dacă vreți să ajutați, luați legătura cu oamenii ăștia. Sper că faceți o treabă bună. O să vă căutăm și noi pe net. Ne găsiți. Să fiți sănătoși. Doamne ajută. Salutare. Numai bine. Avem și români care fac treabă bună în Africa. M-am bucurat să mă întâlnesc cu românii noștri. Good vibes. E bine să te întâlnești cu românii în străinătate, nu?